Dar nimic nu s-a puțin. E pe centru, băi, tată, ca Moldova, băi, viața. E pe centru, băi, viața. Hai, vino la mine, băi, că eu am mâncare. Da, mă, băgă. Până nu să luăm pe client. Ia, vino cu alții, vino la mine. Uite fuge aia la apă. Aici, ia uite. Ăștia nici deschide geamul, Ce fii atent și tu. Păi ăștia n-au tupeu, mă. Ai, ce mișto. Băi, lasă-le cu mă, lasă să bagi capul ăsta. Ai, ce mișto Uite la sunt. mine mă mănâncă. Ei. Ia. Stai că chemăm cu apa asta. Deci ăsta căprioarele mici. Ia. Băgă mă capul ca să filmezi, mă, că nu-i văd decât tu. Trage de bot în coat, trage, ia uite, ești morcovul. Bă, dacă te ia de ureche. Vino coace. Băi! Ia mă, la mare, că poate să mănânce. Bă, că mâncă asta, bă. Are măsele bune, bă. I-a luat asta, gata. Ia, vei! Băi, să... Dă viteză! Stai că nu pot să filmez, că m-am mușcat asta. Gogule, vino încă, Gogule. Vino încă, Rângule. Bă, vină cu uite, mai ai unul aici. Vine. Păi știe, mă, că t-au învățat toată ziua. Ia, fii atent aici, uite pasta mică. Dă-i, mă, mici. Nu, păi nu poate să mănânce, mă. Ia. Căprioare? Ia. Așa, bă. Oa, capra, mă. Bă, vezi că capra are rie, bă. Hai, mă, lasă. Da. Da? Păi caprile au rie, tu nu știi? Uite că e pe de păr. Nu mai bine, pune mâna pe ea. Și am crezut să ceva, că avem geamul deschis. Uite, bă, că mila albă, bă, nu mai, păstrează morcovi, să-i dăm la aia albă. Da, bă, că mila albă, bă, Gabi. Tu ai multă memorie, mă? Da. Da. Da, Nu mă. ești convinsă? Da, pe uite aici, mă, ia uite. Uite, nici jumate nu s-a dus memoria. bă. Păi n-am făcut poze și le-am aștept. Ai, mâncat tata pe tine, dă-mi, mă, cum ai Ia uite, bă, cirea, da, bă, cum trece. Trebuie să-l încheie. Filmează-le pe alea, Doru. Stai așa. Ia, mă. Ia, mă. Ia, mă. Ia, mă. Johnny, Cu tupeu. Cu rușinea mor de foame, bă. Uite, le-a tăiat coarnile, bă. Vezi? Uite, are coarnele tăiate. Le cade lor, mă. nu le cade, că n-are voie să le stai. A, le cade. Cade, da? Am crezut că le-a tăiat că se vedea umed acolo. Și da, la... Mamă, că mina albă, bă, frate. Bă, mă duc să o filmez de jos. Bă, nu te mă. Nu te dai mult, nu. Nu, că ne facem aici de paranghelie. Uite, ăla i-a spart stopul cu cornul. Nu e mai spart, a avut spart. Da, tine. Ai, bă, mâncă tata pe tine. Dă-mă morcovi încoace, Bă, nu mai avem morcovi, păstrează pentru Camila aia. Nu mai avem? Pole pentru aia albă. Și pentru elefanți. Uite că vine, mă. Bă, ia Ai, uite. și Ia vine uite, la mine, ia bă. acolo. Aaaa. Ia uite, mă, lasă să bagi capul ca să o prind și eu aici. Ai, mânce tata, bă, tine. Dar stai aici, mă. Ăsta e bărbat. Așa. Nu te bagi mână cu ea. Uite, bă, ce rână Mamă, are. ce faină e, bă. Mamă, ce rână are. Ia, mă. Ia, Gogule. Ia, mă. Ia, Gogule. Ia uite, bă, ce faină e, bă. Hai să luăm un punct de lână. Să luăm acasă. De prăsâlă. Hai, bă, lasă-ți băiară ce strănuți în cameră. Bă, stai, lasă-mă. Ia filmează picioarele, bă, filmează și pe lumea. Dă-mă, Bă, bine. ăsta mănâncă și camera. Bă, trebuie să scap afară. Filmează-mă aici, pe partea de Doru. O, ce mișto e, mă. Aici. Adi la elefant, ridici Pe aici. Gata, dă-i, că mergem. Aaa, uite, ia un pic de lapte, bă. Ia-o de Ia. poate să te vreo picioare. Bă, dar s-au învățat camioane, să văd până vine fiecare mașină în spate.
Asta e mimile de mine, că sunt multe și astea nu mănâncă mult. Oh, ce mișto e. Aia albă a fost mișto. Cămila aia. Stai că am mai cu păr pe mână. Da? Ia uite mă, elefanțoi, bă! Tată, bă! Cicule, bă! Ia! De-i pe aici. Dinozaurii, bă. Trage tu. Trage-i tu. Intră mă până acolo cu mașina. Fotos, trompa ta. Ia-mă mă partea asta, va. Bă, ăsta filmează? Da, filmează. Bă, ia-mă mă partea asta încoace. Zic, nu mă fac. Bă, da, ce bine. Da, Și în palmierii ceva? Bă, la elefant putem să le dăm morcuri? Ia că le dă Gabi. Stai un pic că le dă Gabi. Ia uite cum vine ăla la morcul. Dar aruncă-i bă peste gardul mai acolo morcul. Păi ce bă, îl vede morcul ăsta? Mi-mi dai mie? Nu e bă că au șans, bă. De aici. Bă, uite, ăsta ce vrea? Ce vrei, bă? O, altă cămilă. Nu mai avem morcul. Dă-i cămilă, nu Bă, mai bă, bă, bă. Ia morcul. Ia fii atent aici. Ia morcul. Butic de puțin Bă, bă, ușuriel, mă, ușuriel. Butic de puțin. Bă, tată. Gata, nu mai, Gata. Dă mă punga, nu încă? Nu Hârtie, mai. sparge? De la taură. Oleu, câte taură de unga. Mamă. Bă, să-i fac... A, nu pot să fac poze, că n-am. A claxonat unul, bă. Cine? A claxonat unul, cred că a intrat ceva pe geam și un con ceva. De ce claxonează? Nu știu, cred că a făcut ceva cu un animal. Îl prinde, bă, capul cu geamul, că geamul ăsta electrice, îi prins capul înăuntru. Da, bine, nu ăștia nu știu de geamul. Bă, dar ce fain sunt elefanți. Bă, opreți filmul ca să le fac niște poze, să avem și poze cu ei. Că știi, poza poate este mai clasă.